Bun venit la o nouă analiză, o explorare a unor texte care chiar ne pun pe gânduri. Astăzi ne uităm la niște povestiri biblice, pline de dramatism, și din Vechiul și din Noul Testament. Ne bazăm pe un studiu biblic, unul destul de detaliat, despre cum călăuzește Dumnezeu. Și ne concentrăm un pic mai mult pe capitolul 7 din cartea lui Iosua. Exact. O să vorbim despre chestii ca responsabilitatea asta colectivă. Știi, când greșește unul și suferă toți. Despre justiția divină, cum apare ea în textele astea și cum au căutat oamenii așa de-a lungul timpului să priceapă ce vrea Dumnezeu. Da, sunt teme complexe, într-adevăr. Și hai să creionăm un pic scena de început. Gândește-te, poporul Israel tocmai a cucerit Ierihonul. Miraculos cumva. O victorie răsunătoare. Exact. Și acum urmează o bătălie cu cetatea Ai. Pare simplu, o cetate mai mică, dar, surpriză, Israel e învins, e șocant. Da, o înfrângere total neașteptată. Și întrebarea e, cum a fost posibil? Ce s-a întâmplat între cele două momente? Ei bine, răspunsul ține de un secret întunecat și de consecințele lui. Care au fost devastatoare. Exact. Și ăsta e și scopul discuției noastre, de fapt. Să înțelegem mai bine legătura asta între păcatul unuia și efectul lui în comunitate. Să vedem cum e arătată judecata lui Dumnezeu în textele astea și, foarte important, cum a evoluat felul în care credincioșii au căutat călăuzirea. Știi? De la metodele alea ritualice. Cum ar fi sorții. Da, la discernământul ăsta mai spiritual, interior. Vrem să extragem niște perspective care să ne ajute să înțelegem mai bine credința și responsabilitatea spirituală, așa cum apar ele în materialul pe care îl discutăm. Perfect. Atunci, hai să începem cu povestea principală. Iosua 7. După ce cade Ierihonul, Dumnezeu dă o poruncă foarte strictă. Extrem de clară. Pus în tezaurul templului. Nimeni, absolut nimeni, n-avea voie să ia ceva pentru el. Da. Dar un om, Acan, din tribul lui Iuda, alege să nu asculte. Ia pe ascuns o mantie de șinar, frumoasă, niște argint și o placă de aur. Și le ascunde, le îngroapă în cort. Păi, e foarte important să înțelegem conceptul ăsta, herem. Nu era, știi, ca o pradă de război obișnuită. Nu. Deloc. Obiectele alea erau văzute fie ca fundamental impure, periculoase pentru sfințenia poporului, fie ca aparținând exclusiv lui Dumnezeu. Deci a lua din ele nu era doar un furt, era mult mai mult. O profanare cumva. O profanare, exact. O încălcare gravă a legământului și a standardului eluia de sfințenie care li se cerea. Era practic o sfidare a lui Dumnezeu și aducea blestemul în tabără. Și consecințele apar imediat. O unitate mică atacă cetatea Ai, credeau că e ușor. Și sunt înfrângi, umilitori, pierd 36 de oameni. Iosua, liderul lor, e devastat, se roagă, își sfâșie hainele, caută un răspuns disperat. Da, e o scenă plină de dramatism. Și aici apare întrebarea grea. O abordează și sursa noastră. De ce? De ce suferă toți pentru fapta unuia singur? Păi răspunsul pe care îl primește Iosua de la Dumnezeu e direct și tranșant. Zice, Israel a păcătuit. Așa, la plural. Da, nu Acan a păcătuit, folosește pluralul. Și asta sublinează un principiu teologic de bază în Vechiul Testament. Responsabilitatea asta colectivă sau corporativă. Adică fapta unuia îi afecta pe toți. Exact. Păcatul unui membru nu era doar problema lui. Contamina cumva toată comunitatea. I afecta sfințenia și, normal, relația cu Dumnezeu. Prezența lui, protecția lui, binecuvântarea. Erau legate de ascultarea și puritatea colectivă. Înțeleg. Sursa noastră chiar subliniază asta. Dumnezeu zice clar că nu va mai fi cu ei până când lucrul ăla herem nu e scos din mijlocul lor. Urmează apoi procesul ăla de identificare a vinovatului, care, pentru noi azi, pare ciudat. Tragerea la sorți. Da, poate părea așa. E descrisă metodic. Se iau triburile, apoi clanurile din tribul indicat, familiile și tot așa, până se ajunge la Acan. Sorțul cade pe el. Păi da, noi azi asociem sorții cu norocul, cu hazardul, dar în Israelul antic era altceva. Era o practică acceptată,
un mijloc legitim de a afla voia lui Dumnezeu în situații critice. Mai ales când nu era o profeție clară. Exact. Sursa noastră dă și alte exemple. Alegerea țapului Elia ispășitor. Aha, la Yom Kippur? Da. Împărțirea Canaanului între triburi, chiar și alegerea lui Saul ca rege, tot prin sorți. Deci exista o bază teologică. Sigur, credeau că Dumnezeu controlează rezultatul. Proverbe 16:33, citat și în studiu, zice clar: se aruncă sorțul în poala hainei, dar orice hotărâre vine de la Domnul. Deci nu noroc, ci discernământ ritualic ghidat de Dumnezeu. Bun. Odată identificat, Acan e confruntat de Iosua și mărturisește tot. Da, o mărturisire completă. Descrie exact cum a fost. Am văzut, am poftit, le-am luat și uite sunt ascunse în pământ, în cortul meu, recunoaște tot. Și pedeapsa care urmează e de o severitate extremă. Dumnezeu spusese deja că vinovatul va fi ars în foc el și tot ce este al lui. Așa scrie. Totuși, când citim descrierea execuției în versetul 25, vedem doi pași. Mai întâi, Acan și familia lui, aici sunt discuții dacă erau și copiii sau doar gospodăria, bunuri, animale, sunt uciși cu pietre, de către comunitate. Lapidarea. Da, și abia după aceea, trupurile și tot ce aveau sunt arse. Sursa noastră explorează puțin asta. O explicație ar fi că lapidarea era metoda standard de execuție comunitară pentru păcate foarte grave. Și implica toată adunarea. Corect, subliniind responsabilitatea colectivă de a curăța răul din mijlocul lor. Și arderea de după. Ce rol avea? Arderea? Păi, în contextul ăsta, pare să fie mai mult un ritual de purificare. Totală. Așa cum apare și în alte legi în Levitic, de exemplu. Să elimine complet contaminarea. Exact. Să curețe definitiv tabăra de păcatul la herem. Deci, poate nu neapărat o metodă de a ucide în sine, cât o măsură de igienă spirituală, să-i zicem, post-mortem. Înțeleg. Diverse perspective teologice susțin asta, zici. Da, sunt menționate în sursă. Unii teologi văd în ardere o restaurare a sfințeniei comunității. Alții accentuează ideea de întinare colectivă, care trebuia înlăturată. Perspectiva protestantă, de exemplu, subliniază gravitatea neascultării. Se pare că poporul a aplicat porunca divină va fi ars prin practicile lor legale și ritualice, execuția cu pietre, apoi purificarea prin foc. Iar locul acela unde se întâmplă totul capătă un nume simbolic. Valea Acor, adică Valea Tulburării sau a necazului. Un nume foarte potrivit pentru ce s-a întâmplat acolo. Da. Un detaliu fascinant, menționat și în materialul nostru, este cum profetul Osea, mult mai târziu, resemnifică locul ăsta. Așa este. Profețește că Dumnezeu va transforma Valea Acor într-o ușă a nădejdii. Incredibil, nu? Un loc al judecății și pedepsei devine simbol al speranței, al restaurării. O transformare remarcabilă, într-adevăr. Bun, povestea asta a lui Ahan, cu păcatul ascuns și consecințele lui, are un ecou foarte puternic în Noul Testament. În Faptele Apostolilor, capitolul 5. Da, cazul Anania și Safira. Exact. Un cuplu din biserica primară. Vând o proprietate, aduc banii la apostoli, dar păstrează o parte pe ascuns și mint, pretind că au adus totul. Da, paralelele sunt izbitoare. Le subliniază și sursa noastră. Avem din nou păcat ascuns, de data asta lăcomie, poate dorința de a părea mai spirituali, plus minciună directă. Avem descoperirea faptei, nu prin sorți, ci prin revelație directă. Duhul Sfânt îi descoperă lui Petru adevărul. Corect. Avem o consecință imediată și la fel de severă. Ambii, întâi Anania, apoi Safira, cad și mor pe loc după ce Petru îi confruntă. Și, la fel ca la Ahan, impactul asupra comunității e mare. Da, textul spune că o mare frică a cuprins toată adunarea. Și diferențe importante. Și sursa le arată. Contextul e altul. Clar, nu mai e Israelul ca națiune teocratică sub legea veche. E biserica primară, o comunitate născută din Duhul Sfânt. Și modul de descoperire e diferit? Revelație directă, nu ritual. Exact. Iar moartea,
Pare o judecată divină directă, nu o execuție hotărâtă de comunitate. E important că Petru nu dă o sentință la moarte. El doar îi confruntă. Îi spune lui Anania: n-ai mințit pe oameni, ci pe Dumnezeu. Da, asta e fraza cheie. Moartea lor pare să fie consecința directă a acestei confruntări cu sfințenia lui Dumnezeu, într-un context în care prezența Duhului Sfânt era foarte puternică. Materialul de studiu ridică aici o întrebare interesantă. Ar putea șocul ăsta al confruntării, conștiința vinovăției copleșitoare, scoasă la iveală brusc, să aibă un efect fizic fatal? E o posibilitate, da. Adică moartea lor să fie măcar parțial rezultatul unui colaps intern, declanșat de realizarea că l-au mințit pe Duhul Sfânt. Sursa face o paralelă cu Iuda. Remușcarea lui extremă, disperarea, l-au dus la sinucidere, o autodistrugere alimentată de vinovăție. E o perspectivă interesantă. Explorează legătura dintre spiritual și psihologic, fără să nege neapărat intervenția divină. Cum se leagă asta de alte lucruri din Fapte? Sursa face o paralelă ingenioasă cu vindecările din Fapte. Știi, oamenii care sperau ca măcar umbra lui Petru să treacă peste bolnari. Da, sau batistele atinse de Pavel. Exact. E puțin probabil ca umbra sau obiectele să fie avut puteri magice în sine. Mai degrabă, credința puternică a oamenilor în Dumnezeu care lucra prin apostoli. Ăsta era canalul vindecării. Aha. În mod similar, dar invers, șocul ăla devastator al vinovăției expuse, conștientizarea păcatului împotriva prezenței active a lui Dumnezeu, ar fi putut declanșa un răspuns fiziologic catastrofal la Anania și Safira. Vinovăția, ca și credința, apare ca o forță spirituală cu impact fizic real. Avem și un contraexemplu puternic totuși. Regele David. Da, un contrast important. Vinovat de păcate groaznice, adulter, crimă. Dar când e confruntat de Natan, răspunsul lui nu e șocul fatal, sau disperarea, ci pocăința aia profundă, autentică. O vedem în Psalmul 51. Exact. Vinovăția lui devine un catalizator pentru restaurare, pentru transformare, nu pentru moarte. Corect. Și contrastul ăsta subliniază ceva. Nu e vorba doar de păcatul în sine, ci și de cum răspunzi tu interior când ești confruntat cu adevărul despre păcatul tău. Pocăință, împietrire, disperare, șoc, toate joacă un rol în ce urmează. Interesant. Sursa sugerează chiar că, poate în Vechiul Testament, pedeapsa fizică, cum a fost la Acan, avea și o dimensiune de ispășire comunitară, o purificare ritualică necesară ca să se refacă relația dintre Dumnezeu și popor. Rămâne deschisă întrebarea dacă mărturisirea lui Acan, deși urmată de moarte, i-a adus personal o formă de absolvire spirituală. Complex. Hai să trecem acum la tema călăuzirii divine. Am văzut la Acan, păcatul ascuns a ieșit la iveală prin tragerea la sorți. Metoda asta sorții apare ultima oară în Noul Testament, chiar la început, în Fapte. La alegerea lui Matia, da. Când l-au ales pe Matia, se completeze grupul apostolilor. Dar Vechiul Testament mai menționează și alte metode, cum ar fi cererea de semne, cum a făcut Gedeon cu lâna și roa. Judecătorii 6. Cum diferă astea conform sursei noastre? Sursa le distinge clar. Tragerea la sorți, cum am zis, era o metodă comunitară, ritualică, folosită pentru o decizie divină în chestiuni importante pentru toți sau pentru a descoperi un adevăr ascuns. Se baza pe încrederea că Dumnezeu direcționează rezultatul. Și cererea de semne a lui Gedeon? Acolo e altceva. E prezentată ca fiind mai personală, vine din nesiguranța lui Gedeon, din frica lui, din credința lui care șovoia în fața unei chemări de la Dumnezeu, care îi se părea copleșitoare. Adică el cere minuni repetate ca o reasigurare. Exact. Roa doar pe lână, apoi doar pe pământ, o confirmare extraordinară, personală. Și e important, cum zice și studiul, că după Rusalii, după ce coboară Duhul Sfânt în Fapte 2, practica asta a tragerii la sorți dispare din Biblie, din viața bisericii. Într-adevăr, alegerea lui Matia prin sorți e chiar înainte de Rusalii, în perioada aia de tranziție. După momentul ăla fondator pentru biserică, felul în care se caută călăuzirea divină pare să se schimbe, devine mai interior, mai direct, mai relațional.
Atunci, cum se înțelege și cum se practică căutarea voii lui Dumnezeu după Rusalii, mai ales din perspectiva asta creștină, penticostală, descrisă în sursă? Păi, perspectiva penticostală, așa cum e detaliată în material, pune un accent foarte mare pe călăuzirea directă, personală și continuă a Duhului Sfânt în viața credinciosului. Deci nu mai depinzi de ritualul externe, ca sorții. Exact. Discernământul se bazează pe o relație vie, receptivă cu Dumnezeu. Și sursa descrie câteva modalități principale. Cum ar fi? 1. Mărturia interioară a Duhului. Adică credincioșii sunt încurajați să fie atenți la impresii lăuntrice, convingeri calme, profunde, la pacea aia lui Dumnezeu care întrece orice pricepere, cum zicem Filipeni, o pace care poate veni când o decizie e în acord cu voia lui. Ok, deci o simțire interioară. Ce altceva? 2. Alinierea cu Scriptura. Asta e crucial. Orice presupusă călăuzire, oricât de puternic o simți, trebuie să fie în armonie perfectă cu Biblia, care e considerată cuvântul lui Dumnezeu. Deci Scriptura e filtrul suprem. Exact. Non-negociabil. 3. Roadele Duhului Sfânt. Impulsurile, direcțiile care vin de la Dumnezeu ar trebui să producă în viața ta dragoste, bucurie, pace, răbdare, bunătate și așa mai departe. Lista din Galaten 5. Adică o călăuzire autentică nu ar trebui să aducă frică, confuzie, mândrie? Corect, nu discordie. 4. Confirmarea prin comunitate. Se pune preț pe sfatul credincioșilor maturi, pe rugăciunea împreună, pe darurile spirituale, profeție, cuvânt de cunoștință din 1 Corinteni, care pot confirma sau corecta o direcție. Deci nu ești singur în procesul ăsta. Nu. Și 5. Discernământul duhurilor. Asta e văzută ca o abilitate specială, un dar de la Duhul, de a deosebi sursa unei influențe spirituale. E de la Dumnezeu, e de la Duhul uman, gânduri, frici proprii, sau e de la o sursă rea. Și cum se dezvoltă discernământul ăsta? Prin rugăciune, prin cunoașterea profundă a Scripturii și prin experiență spirituală. Se ascute în timp. Privind așa, în ansamblu, pare clară traiectoria asta. Cum reiese din sursă. O tranziție. De la metode mai indirecte, ritualice, sau semne exterioare, în caz de nesiguranță, la o călăuzire care e, în principal, directă, personală, relațională, prin lucrarea Duhului Sfânt în credincios și în comunitate. Exact asta e ideea. O mișcare de la conformarea la ritualuri externe la o comuniune personală, de la dependența de metode fixe la cultivarea unei sensibilități interioare față de vocea lui Dumnezeu. O voce care însă trebuie mereu verificată, prin Scriptură și prin înțelepciunea comunității. Deci nu e doar subiectivism. Nu deloc. Sursa insistă că nu e vorba de impulsuri emoționale necontrolate, ci de o interacțiune dinamică. Credinciosul, Duhul Sfânt, cuvântul scris și biserica trupului Hristos. Am parcurs un drum complex. De la pedeapsa colectivă din Valea Acor, pornită de la lăcomia unuia, la judecata aia aparent individuală, dar cu impact comunitar uriaș, la Anania și Safira. Și până la transformarea asta a modului de a căuta călăuzirea divină. Hai să încercăm să legăm firele principale. Sigur. Analizând textele astea prin prisma sursei noastre, ies în față câteva adevăruri constante. 1. Gravitatea păcatului ascuns și impactul lui extins, nu doar în relația cu Dumnezeu, ci și cu comunitatea. Relația orizontală. Exact. Vedem o legătură directă între sfințenie sau lipsa ei și prezența, favoarea lui Dumnezeu. Apoi, puterea realităților interioare e incontestabilă. Vinovăția poate distruge Iuda, Anania, Safira. Pe când pocăința poate restaura, ca la David. Exact. Iar credința poate fi un canal pentru puterea lui Dumnezeu, vindecările din fapte. Și încă un aspect important reflectat în sursă, legat de Iosua 7:12. Nu voi mai fi cu voi dacă nu nimiciți lucrul dat spre nimicire. Aha. E modul în care Dumnezeu apare nu ca un despot care impune soluții din afară, ci mai degrabă ca un pedagog divin. El nu intervine imediat să rezolve, ci creează contexte, înfrângerea de la Ai,
Confruntarea prin Petru care îi provoacă pe oameni. Să-și asume responsabilitatea. Da, să caute adevărul, să mărturisească, să acționeze pentru curățire, pentru restaurare. Și trecerea asta de la sorți la călăuzirea Duhului poate fi văzută așa, ca o maturizare a relației om-Dumnezeu, de la dependență ritualică la comuniune, la parteneriat activ. Sperăm că explorarea asta, ghidată de materialul de studiu în texte biblice care, nu sunt ușoare, a deschis noi perspective asupra unor teme mari, justiția divină, responsabilitatea fiecăruia și a tuturor, și căile astea de a căuta și a discerne voia lui Dumnezeu. Da, și poate ca un gând de final. Pornind de la conceptul ăla de herem, lucrurile alea interzise date spre nimicire, poate ar fi util să ne întrebăm. În ce fel le confruntăm noi azi, poate în forme mult mai subtile, interiorizate, cu propriile noastre lucruri date spre nimicire? Care sunt compromisurile alea, atașamentele dăunătoare, minciunile pe care le tolerăm, păcatele ascunse, care, deși par doar probleme personale, pot de fapt să submineze nu doar integritatea noastră, ci și sănătatea spirituală și mărturia comunităților din care facem parte? O întrebare bună de reflexie. Vă mulțumim pentru atenția acordată acestei explorări. Pe curând!